Acum, ascultând un text din Sfânta Scriptură, un text care are parcă o conotație extrem de negativă. De 3 ori în textul acesta s-a amintit despre momentul culminant în care oamenii s-au pus cu jurământ de moarte ca să facă orice și să-l elimine pe Pavel din ecuația vieții lui. Probabil că cea mai frumos mesaj pe care aș putea să-l pun sau cea mai frumoasă tematică pe care aș putea să pun în contextul acesta ar fi ce înseamnă această veste pe care, sau acest element pe care acest tinerel o face și fiul sorei lui Pavel, spune Sfânta Scriptură, a auzit de această cursă, s-a dus la cetățuie și i-a spus lui Pavel lucrurile care se pregătesc pentru viața lui. Gândindu-mă la partea aceasta, m-am dat seama și am încercat să pun un titlu care să sune cam astfel: valoarea incalculabilă a unei intervenții la vremea potrivită. Ce înseamnă să faci o faptă mică, dar care într-un context anume să fie o lucrare atât de frumoasă, atât de benefică, încât pur și simplu să faci o lucrare frumoasă pentru Cel care este Domnul și Dumnezeul nostru. Dacă am văzut această frumoasă valoare pe care o are un astfel de act, sau, cu alte cuvinte, valoarea neimaginabilă a unei acțiuni la momentul potrivit. Mereu trebuie să ne gândim la cele lucruri frumoase mici pe care le putem face la adresa celui preanalt, prin care un om să fie salvat de la o situație cu totul precară. Înainte ca să intrăm în tematica de astăzi, aș vrea să privim foarte pe scurt la cei 2 mari campioni pe care Cartea Faptele Apostolilor îi prezintă. Pe de o parte îl găsim pe Petru, în primele 11 capitole, și apoi îl găsim pe Pavel, care continuă lucrarea care este descrisă în Cartea Faptele Apostolilor. Și foarte pe scurt, am vrut să pregătesc un PowerPoint, dar timpul nu mi-a fost suficient, îl găsim pe Petru care are prima predică în capitolul 2. Și scriitorul Luca îl pune pe Pavel, care are prima predică în capitolul 13. Îl găsim pe Petru, care face prima vindecare a slăbănogului în capitolul 3. Îl găsim pe Pavel, care face vindecarea slăbănogului în capitolul 14. Îl găsim pe Petru, care îl vindecă și îl eliberează pe Simon Magu. Și îl găsim pe Pavel, care se confruntă cu Elima vrăjitorul în capitolul 13. Îl găsim pe Petru, care pur și simplu, prin puterea umbrelor, lucrează și face lucrări nemaipomenite în capitolul 5. Îl găsim pe Pavel, care își pune basmalele cu acele puteri miraculoase în capitolul 19 și oamenii ajung să fie vindecați. Îl găsim pe Petru, care își pune mâinile peste oameni și Duhul Sfânt se revarsă și se fac lucrări frumoase prin viața lui Petru. Dar găsim pe Pavel în capitolul 19, în care pur și simplu, din nou, își pune mâinile și Dumnezeu lucrează prin viața lui. Să vezi ce aspecte de sincronizare pe care le observăm în viața lui Petru și aspecte care le vedem în viața lui Pavel. Îl vedem pe Petru care ajunge ca mulțimea să-l adore, să-l aclame și să închină înaintea lui Petru în capitolul 10. Apoi îl găsim în capitolul 14. Pe Pavel, că lumea îl adoră și se pleacă înaintea lui, este gata să se plece înaintea lui. Găsim pe Petru care face o lucrare cu totul specială. O lucrare pe care numai Hristos Domnul a făcut-o. Ca și culminanța lucrării lui Iisus Hristos, Hristos învie pe Lazar. Arătând că apogeul lucrurilor este învierea din morți. Și când a făcut lucrul acesta, Hristos nu mai face nicio minune în viața lui. La fel îl găsim pe Petru în capitolul 10, în capitolul 9, că este parte la învierea Tabitei. Și acest apogeu al lucrărilor miraculoase parcă se încheie în viața lui Petru. Dar același element îl găsim în viața lui Pavel, în capitolul 20, în care îl găsim pe Pavel care este parte la învierea lui Eutih. Și Pavel ajunge la această poziție maximă în care înviază pe cineva din morți. De ce? Acesta era cel mai grandios act pe care putea să-l facă cineva vreodată și despre care nimeni nu-și putea închipui că un om care a ajuns odată să treacă din viața aceasta ar putea să fie readus înapoi și repus înapoi pe traiectoria istoriei pentru încă o perioadă de timp. Îl găsim pe Iisus Hristos care îl înviază pe Lazar a 4-a zi. De ce a 4-a zi? Pentru că evreii credeau că 3 zile Duhul omului încă mai gravitează în jurul lui și ar putea oare cumva să vină înapoi. Și Iisus Hristos lasă până la 4-a zi,
încât pur și simplu nimeni să nu-și poată imagina că a fost cumva o anumită lucrare de a duce pe cineva în eroare, ci a fost cu adevărat o lucrare autentică a Harului Sfânt, Dumnezeu să fie binecuvântat. Și după o lucrare miraculoasă, când te aștepți ca un om care a înviat pe cineva de morți, să fie omul acesta privilegiat și aruncat în slavă. Nu sunt aruncați în slavă, sunt aruncați în temniță. Capitolul 12, Petru, aruncat în temniță. Capitolul 28, Pavel, aruncat în temniță. Cartea Faptele Apostolilor ne arată cum puterea nespus de Mare al Dumnezeu lucrează prin apostoli. Din cauza aceasta se numește și pe bun drept se numește Cartea Faptele Apostolilor, pentru că vedem faptele pe care Dumnezeu Sfântul, prin puterea Duhului Sfânt, le face în mijlocul robilor săi. Și acești oameni impactează lumea cu mesajul Evangheliei Păcii. Și când oamenii își aduc contribuția, lucrurile se schimbă. Trăim într-o lume caracterizată de atitudini egocentrice. Astfel că găsim egoism la fiecare pas. Astfel că găsim la fiecare pas formalism. Astfel că la fiecare pas întâlnim invidie. Astfel că întâlnim în textul de față un fanatism religios cu care avem de-a face și cineva spunea foarte frumos, din cauza aceasta mulți creștini se urăsc unii pe alții, chiar se dau la moarte unii pe alții, pentru că ajung să cadă într-un fanatism chiar religios. Vedem pe acești oameni care pur și simplu se leagă cu jurământ de moarte, că nu vor avea liniște și nu vor avea pace până nu vor putea să-l extirpe pe Pavel din viața lor. Deci lumea aceasta, fie că e lumea lui Pavel, fie că e o lume islamică, fie că e o lume estică sau vestică, mereu atitudinea egocentrică va fi mereu validată în mijlocul nostru. Mai mult găsim și un alt manifest al unui spirit necontrolat în lumea în care noi trăim. De aceea găsim spiritul de ranchiună, oameni care pur și simplu nu pot să doarmă până ce nu își săvârșesc răul pe care și l-au pus de gând să-l facă. Observăm spiritul de grup, oamenii se adună în grupuri și apare tensiunea de grup care pur și simplu creează mai mare impact. 40 de oameni, spune Sfânta Scriptură, s-au legat cu legământ de moarte să facă orice ca să își îndeplinească lucrarea. Găsim spiritul vremii. Atâtea lucruri sunt conduse de spiritul vremii. Suntem uluiți de ceea ce vedem în jurul nostru, lucruri care nu corespund valorilor noastre, lucruri care nu pot să fie percepute de noi ca și oameni pe acest pământ, lucruri pe care nici n-am putut să ne-le imaginăm că vom putea să vedem astfel de lucruri în jurul nostru și le vedem pe stradă, le vedem agățate pe tramvai, le găsim puse la firmele mari, le găsim în concertul care a fost și așa mai departe peste tot în lumea aceasta. Dar există un spirit al vremii care îi caracterizează pe oameni și oamenii mereu conduc lucrurile când într-o parte, când într-alta. Dar găsim și spiritul religios, care trebuie și acesta cântărit foarte mult și foarte bine. Faptul că sunt într-o credință creștină nu înseamnă că n-am acționat cu zeci de întrebări logice ca să-mi verific fiecare crez al vieții mele, fiecare aspect al tradiției mele, fiecare lucru dacă se merită să fie făcut sau nu se merită să fie făcut. Faptul că ești într-o biserică, faptul că ești într-o lume, nu trebuie să crezi tot ceea ce găsești în lumea aceasta. Credința vine perpendicular pe cultura în care trăiești. Și în fiecare cultură din lumea aceasta există anumite lucrări și anumite tradiții, anumite lucruri. Unde suntem pentru câteva zile acolo, mai multe zile împreună, avem o familie venită din India. Și am văzut că ei nu pot să mănânce nimic, tot ceea ce este cu carne. Ei nu-și permit foarte multe lucruri. De ce? Pentru că așa corespunde culturii lor. Și mă uitam uneori la ceea ce mănâncă și am spus, Doamne, câtă îngustime există în lumea aceasta.
Câți oameni au reușit ca să cunoască adevărul și adevărul să te facă liberi. Pentru că doar adevărul autentic ne eliberează pe fiecare dintre noi. De aceea, în viața noastră, fiecare dintre noi trebuie să ne punem cele mai esențiale întrebări. Nu cumva sunt condus de un spirit de religiozitate, de un spirit al datinilor, cum spunea Domnul Iisus Hristos în vremea respectivă. Pentru că o să observăm imediat câteva aspecte care vin din partea cui vin și cu ce intensitate aduc anumiți oameni un anumit spirit care îl găsim în lumea noastră. De aceea avem o atitudine egocentrică, avem manifestarea unui spirit necontrolat în lumea în care noi trăim. Și deseori în viața noastră sunt atâtea lucruri pe care le facem datorită spiritului de care suntem conduși, dar de care mai târziu ne pare rău pentru că am acționat în felul acela. Avem multă nevoie de multă înțelepciune. Există o tensiune mereu arzândă și crescândă. Tinerii merg la școală și acolo când mergi la școală întâlniți un aspect. Noi avem toate libertățile acestea, voi de ce nu le aveți? Noi facem și ne permitem toate lucrurile astea, vouă de ce nu vă este permis? Și avem nevoie de acea înțelepciune sfântă dumnezească. Cum facem distinție între lucrurile pe care avem voie să le facem? Și Pavel vine cu această deviză pozitivă. Toate îmi sunt, dar nu toate îmi sunt de folos. Toate îmi sunt permise, dar nu toate zidesc. Toate îmi sunt permise, dar faptul că stau în fața calculatorului sau acelor programe care îmi fură tot timpul, îmi aduce enorm de multe prejudicii asupra vieții mele, asupra psihicului meu, asupra lucrurilor în care trăiesc. De aceea Sfânta Scriptură ne spune, da, noi ca și creștini am fost chemați la libertate, spune Pavel, dar nu facem în această libertate un mod ca să trăiți pentru plăcerile voastre, ci trebuie să înțelegem că există o tensiune mereu crescândă, o tensiune dintre adevărul sfânt și nenumăratele interpretări greșite. Să vedeți, evreii aceștia, de fapt, ei credeau că apără adevărul, credeau că vin în baza deciziei lui Dumnezeu, credeau că ei fac ceea ce Dumnezeu le spune ca să facă și, de fapt, ei făceau ceea ce nu trebuia să facă. Ceea ce pe mine mă fascinează și ceea ce mă interesează foarte mult este, și am avut o discuție fantastică săptămâna aceasta cu doi oameni destul de remarcabili. Și ei spuneau, păi cum putem să aflăm adevărul? Că la urmă există atâta literatură, există atâtea lucruri care trebuie să le cunoaștem. Sunt așa de multe interpretări în lumea aceasta. De unde să știm că una sau alta prevalează față de cealaltă. Și de aceasta avem așa de mare nevoie ca să înțelegem care este adevărul sfânt ce a dorit Dumnezeu să ne prezinte pe paginile Sfinte Scripturii. Care este adevărul care transferă și care transcende toată Scriptura și care pur și simplu este linia de ghidare a noastră a fiecăruia. Deci așa de mult Sfânta Scriptură se focalizează spre Hristos și poeții cântării spune Hristos numai El și Domnul să ne ajute pe toți să nu uităm deviza creștină și deviza Bibliei, Hristos numai El. Adevărul central al Scripturii este Hristos și toate adevărurile colaterale trebuie să se subordoneze lui Iisus Hristos, Domnul nostru. Numai atunci când filtrăm toate adevărurile prin prisma lui Hristos, putem să înțelegem că un adevăr este autentic, pentru că aceasta și-a propus Dumnezeu. Nu că este vrerea noastră, nu că este filozofia noastră, nu că este vreo mod în care noi încercăm să împachetăm lucrurile așa. Ca toată lumea să cunoască prin El că El este adevărul, El este calea care ne conduce înspre adevăr, El este adevărul care ne conduce înspre viață. De ce? El este viața, numele Lui să fie slăvit. Trebuie să vedem tensiunea dintre zelul religios și înțelegerea plenară a adevărului sfânt. Deseori, atâtea lucruri se fac în lumea noastră, pentru că este un zel religios. Dar trebuie să le subordonăm înțelegerii adevărului sfânt. Ce spunea Domnul Iisus Hristos, ce ne-a spus și Andrei? Duhul Sfânt vă va duce aminte de adevărul pe care Dumnezeu l-a încondeat pentru noi. Tensiunea dintre adevărurile aparente, tradiționale, și realitățile adevărului în sine însăși. În discuția pe care am avut-o cu acești oameni, ei încercau să privească lumea din mai multe fațete. Dar le-am spus un lucru foarte interesant, care pentru mine este interesant. Noi ne deosebim ca și creștini
în multe forme. Dar elementele pe care îndeosebim ca și creștini sunt toate bazate pe un verset, 2, 3 din Sfânta Scriptură. Dacă vă uitați la toți creștinii, avem un adevăr fundamental care e centrat pe Dumnezeu Tatăl, pe Dumnezeu Fiul, pe Dumnezeu Duhul Sfânt, pe Sfânta Scriptură și pe o biserică a lui Iisus Hristos în care Dumnezeu ne-a dat viață din viață și numele să fie binecuvântat. Multe alte adevăruri colaterale pe care fiecare cult și fiecare denominațiune încearcă să-l accentueze se bazează pe un verset care nu se înțelege clar din Sfânta Scriptură. Și probabil că o dată am să scriu o lucrare de genul acesta, cum descifrăm adevărul și credința adevărată de multitudine de voci care oamenii o duc în jurul nostru. Și ar trebui să facem o lucrare poate chiar împreună cu toții. De ce este așa de important să duci lumea acestea? Un adevăr care este central, care este adevăr din Dumnezeu și un adevăr care este preferențial și un adevăr care să corespundă nouă ca și comunitate. Mulți s-au distorsionat Sfânta Scriptură numai ca o anumită nișă, un anumit adevăr să sune bine în ceea ce spune ei. Dar acum, haideți să ne întoarcem și mai pregnant la acest Pavel. Pavel pus într-o postură enormă, grea de tot, foarte apăsătoare. Într-o postură și într-o situație din care aproape nu mai vedeai ieșire din impas. De 3 ori Sfânta Scriptură, Luca menționează despre faptul acesta. Pavel, oamenii aceștia s-au pus cu gând rău, oamenii aceștia au hotărât, oamenii aceștia au făcut toate demersurile posibile pentru ca acea cauză pe care ei o susțineau să poată să aibă șansă de izbândă. Pavel descoperit mereu în postura de apărare. Ce faci când tu nu mai poți să te aperi? Sau că nu știi că alții ți-au favorit un plan de exterminare? Observăm că viața este mult mai complexă pe acest pământ. Observăm că deseori viața ne pune în 3 posturi total diferite ca și oameni. Uneori ajungem să fim victime, alteori ajungem să fim agresori pentru cineva și alteori ajungem să fim salvatori pentru alții. Și viața aceasta joacă în acest carusel, când uneori ajungem să fim victimi sau victimă, alteori sunt alții care devin agresorii noștri și se comportă într-un mod cu totul inacceptabil față de noi. Și găsim pe acești oameni care pur și simplu se comportă ca și agresori față de Pavel și vor să-l pună pe Pavel la colț sau vor să-l extermine pe Pavel. Dar și viața ta și viața mea se comportă în acești 3 termeni. Pentru unii s-ar putea să fie un agresor. Când ceri un pic prea mult decât cineva îi place sau vrea să facă, devii un tip de agresor. De multe ori sunt atâția care sunt victime în jurul nostru. Ce faci când vezi că cineva este victimă în jurul tău? Și de mult, nu de puține ori, mulți dintre noi se găsesc în postura de salvatori. Unii mereu încearcă să găsească o soluție, să salveze, să dea un impact, să facă în așa fel ca lucrurile să fie bine. De câte ori ai fost în postura de salvator? Aș putea să vă dau o ilustrație, o întâmplare exactă ca și a lui Nelu. Eram la serviciu și un coleg care era de multă vreme la firmă la noi a comis o greșeală și șeful era atât de bine pus la punct cu el încât s-a dus sus și gata era să-l concedeze. Când a venit sub șeful, i-am explicat cum a fost situația, că n-a fost așa de precară și n-a fost așa de complexă pe cum a văzut-o șeful cel mare. Și omul ăsta s-a dus sus și a vorbit și colegul a fost salvat. A venit mai mulțumit după câteva zile, zice, mi-ai salvat serviciul și a fost o bucurie. Fraților, observați, viața noastră fiecăruia se derulează în cei 3 termeni. Nu uitați că lucrul ăsta poate să fie chiar în familie. 1, poate să fie prea mult, sau uneori putem cere prea mult. Alții sunt victimă și alții se mai și victimizează.
și alții au capacitatea să fie salvatori. De aceea este foarte important să înțelegi, să iei lucrurile în context, să nu scoți lucrurile din context afară. Pentru că fiecare context are o anumită valoare cu totul și cu totul aparte. Dar fiecare putem să ajungem în una de aceste ipostaze. În schimb, există uneori o agresivitate inimaginabilă și incontrolabilă. Și acum parcă ne apropiem din nou de textul nostru și punem întrebarea foarte, foarte bine, cred că punctată. Cum se explică că o grupare din poporul sfânt ajunge să fie condus și stăpânit de o astfel de ură? Ei știau că scrie în lege să nu omori, să nu ucizi. Cum să ajungi tu ca popor sfânt să te legi cu legământ de moarte și cu blestem de moarte, ca cu orice chip omul ăsta să dispară din mijlocul lor? Ba mai mult, parcă s-ar putea ridica întrebarea, cum se face că acest grup de agresori găsesc credibilitate în fața soborului din popor și în același timp în fața marilor preoți? Nimeni n-a fost acolo ca să oprească acest genocid, am putea spune, acest act violent care îl puneau la cale. Cum se întâmplă că Biserica lui Dumnezeu și cei care reprezentau Biserica lui Dumnezeu din acele vremuri, și când Petru spune că judecata stă să înceapă de la casa lui Dumnezeu, spune că stă să înceapă exact de la acea biserică, aceea era casa lui Dumnezeu despre care spune Sfânta Scriptură. Să vezi pe mai mare preoți, mai mare soborului, când au văzut această grupare atât de hotărâtă, gata să acționeze, gata să facă lucrările pe care le fac, nu i-au spus niciun cuvânt. Nu au venit și au spus, mai gândiți-vă. Domnilor, ceea ce vreți să faceți voi depășește rațiunea umană. Ceea ce faceți voi n-are de-a face cu lumea aceasta, mai mult cu lumea noastră, despre care am învățat în tot așezământul Vechiului Testament. Cum se explică faptul că oamenii mai degrabă votează cu ura decât cu discernământul spiritual? Cum se face că nimeni din toate aceste trei grupări n-au avut discernământul ca să facă diferența? Un om poate să greșească. Oamenii pot să aibă păreri diferite, dar ca să condamni pe un om la moarte, trebuie să ai motive extrem de justificate. Și poate ca să irităm un pic spiritul ebraic în contrast cu spiritul romanilor, în timp ce în lumea respectivă nu s-a găsit nicio șansă de izbăvire. Interesant că se găsește o șansă de izbăvire din partea altora. Este de-a dreptul fascinant să vezi că să remarci viața lui Pavel. Pavel avea câteva soluții în situația respectivă, să creadă că Dumnezeu este de partea lui și că nimic nu se poate întâmpla, să lași ca lucrurile să decurgă de la sine, sau în timp ce se încredea în Domnul să acționezi cu discernământ. Să-l vedem pe Pavel care îmbină cele două lucruri. Da, Pavel rămâne încrezător în Dumnezeu. Nu este ușor să fii în închisoare, să știi că o grupare s-a pus cu gând rău asupra ta. Ba mai mult să știi că au o acreditare și din partea marilor preoți și din partea soborului și acum încearcă să-l îndulpe pe un păgân, care vorba aia, un păgân, ce pentru el viața de stânga sau de dreapta? Să văd ceea ce înseamnă elementele acestea foarte importante în viața noastră. De aceea haideți să vedem cât de importantă este această intervenție pe care o face acest nepot al lui Pavel. Teologii nu sunt chiar clar cine este nepotul acesta, de unde a apărut nepotul acesta, este chiar nepotul de suflet sau este mai de o sferă mai depărtată. N-am informații, n-am de unde să vă spun, asta spune Sfânta Scriptură, rămânem la aspectul acesta. Dar îl găsim în Sfânta Scriptură că acest nepot este omul care pur și simplu primește o veste, o informație. Și ia această informație care este pentru el atât de crucială și face din ea o lucrare cu totul specială. Să vadă importanța crucială a unei intervenții care poate fi o intervenție care trebuie făcută cu o motivație corectă, însă și într-o manieră corectă.
este necesar să se înscrie într-o intervenție care să fie salvatoare. Noi putem să acționăm și în partea negativă și în partea pozitivă când ai informații. Din ce cauză credeți că lumea întreagă speculează adevărurile care sunt în lumea aceasta, ca să știe cum să acționeze, fie pozitiv sau negativ. Dar îl găsim pe acest tinerel care pur și simplu ascultă o veste, și anume că asupra lui Pavel s-a pus la cale o decizie extrem de periculoasă, extrem de necontrolată și extrem de nejustificată. Și omul acesta, tinerelul acesta, vine cu această intervenție crucială. O intervenție care este promptă, o intervenție care este responsabilă. Așa trebuie să fie orice intervenție din partea noastră. Una care să conducă înspre salvare, una care să fie cât se poate de prompt, pentru că există lucrul ăsta, dacă se întâmpla cu o zi mai târziu, ce era? Prea târziu. De ce cartea Apocalipsa spune, eu vin curând? Tot ce este scris să nu fie adăugat sau scos. De ce? Pentru că mesajul este atât de precis, încât dacă tu ai mers prea devreme, prea târziu, toate lucrurile sunt în zadar și nu-și mai au valabilitatea. Să vedeți, această intervenție trebuie să fie una cu totul specială. Observăm încă un lucru foarte frumos pe care îl observăm din partea acestui guvernator. Puterea deciziei. Cine și-ar bate capul ca miez de noapte să ia o decizie care să considere el că este justificată? O ură năstrușnică a evreilor. S-au legat cu blestem de moarte. Nu vor cu niciun chip ca omul ăsta să vadă lumina zilei. Și capitanul? Un conducător calificat. Conducătorii trebuie să fie remarcați de acest aspect, să poată să ia decizii importante, uneori chiar și în 5 minute. Conducătorii trebuie să aibă capacitatea să poată să găsească acel discernământ în care să facă lucrurile din postura maximă. Din cauza aceasta avem nevoie de tot felul de guvernanțe ca să lucreze în lumea aceasta. Dar îl vedem pe acest guvernator roman. Știți, dreptul vine de la romani. Ce fantastic să vezi că o națiune vrea să-și elimine pe acel om care este al lor. Și vine un străin și este gata să ia o decizie în mijlocul nopții, să pună o strategie complet maximă de protecție pentru că acest om să poată să ajungă în fața unui drept și în fața unui suveran sau unui înalt roman și mai mare decât el. Se vede ce fantastic este că în lumea aceasta sunt mai multe departamente. Și vedeți că există acea cameră a dreptului. Și uneori, din multe puncte de vedere, nu mai găsesc nicio izbăvire. Dar vine acel departament al dreptului și îi spun, da, domne, noi nu putem să fim de acord cu toți ceilalți. Din cauza aceasta, dacă observați și în construcția sau în modul în care o țară este condusă, sunt mai multe guverne care conlucrează reciproc în lumea aceasta. Eu sunt fantastic de fascinat pentru că îi găsim pe greci care vin și caută înțelepciune. Îi găsim pe romani care vin să vadă dacă ceea ce voi spuneți, dacă este vorba despre un adevăr justificabil sau este un adevăr care ține doar de o tradiție, dar de o înțelegere precară, dar de un anumit element al vostru, al iudeilor. Și vedem pe acest roman care pur și simplu vine cu această gândire calificată, un om care poate să ia decizii cu totul și cu totul speciale, un om care pur și simplu parcă unește ceea ce i-a promis Dumnezeu lui Pavel și cu ceea ce se întâmplă în realitate în viața lui Pavel. Vedem pe acest om care pur și simplu știe să găsească acea intervenție, acea conspirație pe care acest tinerel o aduce, acest om care are putere deciziei și acest om care știe să sincronizeze perfect lucrurile, încât vedem beneficiile intervenției la vremea potrivită. Sincronizarea arată că mâna nevăzută al Dumnezeu este la lucru.
Cineva spune așa de frumos că coincidența este sfera care îl face și îl lasă pe Dumnezeu undeva în ascuns. Astfel că noi remarcăm cum El aduce lucrurile împreună, dar preferă să rămână tainic și El să fie binecuvântat. Din câte situații limite v-a scos Dumnezeu? De câte ori n-ați văzut cum Dumnezeu lucrează, ca și în cartea Estera, nu se pomenește niciodată despre Dumnezeu, dar niciunul nu se vede mâna Lui mai pregnant decât în cartea Estera. Și ar fi lucruri interesante de spus, dar cu altă ocazie. Ce observăm? Care este motivația să înfăptuim fapte mărețe, chiar dacă uneori sunt minuscule? Fiecare faptă are o valoare specifică și niciodată nu putem să știm cu adevărat care este efectul final al acelei fapte. Fiecare faptă ascunde un mister pe care cândva avea un efect uimitor. Fiecare faptă își va primi până la urmă o răsplată binevenită din partea lui Dumnezeu. De aceea spune Iisus Hristos, nici un pahar de apă dat în numele meu nu va rămâne ascuns. Să sperăm că și noi vom putea face ceva pentru Oltenia acolo, la Almăjel, ca să scoatem din impasul în care este. Dar parcă la urmă se pune întrebarea, care este motivația să treci prin atâtea situații limită? Să trebuiască să-ți descrii viața ca un marginalizat? Ca unul care mai mult pui lumea în încurcătură? Ca unul care mai degrabă creezi tensiune decât să așezi un așezământ al păcii și al liniștei? Care este, la urmă, motivația? Pentru ce trebuie Pavel să treacă prin toate situațiile acestea? Și parcă am putea să răspundem cu o doză maximă din partea unui aspect care este interesant. Cum am putea să acționăm în vremuri în care ura este la maxim împotriva noastră? Apelând la raționamentul adevărului, apelând la raționamentul demnității. Fiecare om are dreptul ca să trăiască, fiecare om are dreptul ca să spună frământarea, pasiunea, dorința, doleanța inimii lui și fiecare om trebuie să fie ascultat, observat, indiferent cine este, are dreptul să-și spună ultimele cuvinte. Apelând la motivația salvării a unui suflet care este de o importanță inegalabilă înaintea celui preanalt. Observați? Atunci când evreii erau persecutați în lumea noastră, mulți au sărit ca să-i apere pe evrei. De ce? Pentru ca să salveze un suflet din ghearele morții. Discernământul de a înțelege dacă motivația oamenilor este corectă sau dacă este una nejustificabilă. Îl găsim pe Pavel aici, despre care spune acest mare demnitar, Claudius. Îi spune, l-am trimis la tine, Felix. De ce? Pentru că am găsit că era părât pentru lucrurile privitoare la legea lor, dar că nu s-a găsit nicio nelegire care să fie vrednică de moarte sau de lanțuri. Mi s-a dat însă de știre că iudeii îl părăsc ca să-l omoare, îl pândesc ca să-l omoare. L-am trimis îndată la tine și am făcut cunoscut și celor ce îl învinuiesc să spună ție ce au împotriva lui. Fii sănătos. Și parcă îl întrebe Pavel, Pavele, pentru ce accepți toate astea? Și parcă îl găsim pe Pavel răspunzând pe fiecare fie la Scripturie. Cugetul meu luminat Duhul Sfânt îmi este martor că iubesc pe cei din neamul meu și că îi doresc o dorință arzătoare ca să ajungă să-L cunoască pe Dumnezeu. Observați în fața acestui tumult, acestei tensiuni, unor oameni care răspund cu atâta ură. Pavel răspunde cu atâta frumusețe. Cugetul meu luminat de Duhul Sfânt îmi este martor. Vedem pe Pavel care are o înțelegere corectă și completă a nădejdei pe care o are. Și Sfânta Scriptură ne spune, îți mărturisesc că slujesc Dumnezeului părinților mei după calea pe care o numesc ei partidă. Eu cred tot ce scrie legea și prorocii și am în Dumnezeu nădejdea aceasta pe care au și ei înșiși, că va fi o învierea celor drepți și a celor nedrepți, binecuvântat să fie cel preanalt, Domnul Dumnezeul Cerului. Cu alte cuvinte spune Pavel, dragilor, noi avem același fundament, teologia noastră este aceeași. Nu este nicio deosebire între unii și alții, dar El spune că va fi o judecată a celor drepți și a celor nedrepți. Și toată Scriptura marchează acest adevăr până la
cartea Apocalipsa. Dar ei n-au înțeles că nădejdea deplină era în Hristos Iisus, Domnul nostru. Și pentru că n-au înțeles lucrul acesta, Pavel, cu toată pasiunea vieții lui, caută să-i aducă pe oameni la nădejdea Evangheliei în Iisus Hristos. Pentru că tot așezământul Vechiul Testament avea să se împlinească în Noul Testament, în Iisus Hristos, Domnul nostru. Și Pavel constată că această comutare a omului dintre această linie prăpăstioasă la un adevăr imuabil necesită aproape un preț la fel de mare ca și adevărul în sine. Ca să te transferi dintr-o parte și să vii în partea cealaltă, nu este ușor. Cineva trebuie să plătească un preț cu totul aparte. De aceea Iisus Hristos spunea, fiți înțelepți ca șerpii și nevinovați ca porumbei. V-am trimis ca pe niște oi în mijlocul lupilor. Ca lumea aceasta plină de ură, plină de răutate, plină de atâtea lucruri false, ca să fie salvate, cineva trebuie să plătească un preț. Și dacă fiecare om marcant al cărții Faptele Apostolilor începe cu o predică proeminentă și încheie cu o închisoare, haideți să înțelegem că viața de credință nu înseamnă ceva numai cu roz, nu înseamnă numai a ne simți bine în casa Domnului, ci înseamnă să fim oameni care să fim gata să aducem un mesaj a Evangheliei într-o lume care trăiește în cer rău. Frate și soră în Hristos Domnul, oare ce învățăm astăzi? Un Pavel care știe pentru ce trăiește și pentru cine trăiește și pentru cine este gata să moară. Cu alte cuvinte, parcă îl vezi pe Pavel spunând, dragilor, dacă trăiesc, pentru Domnul trăiesc. Iar dacă se întâmplă că trebuie să mor, nu faceți nimic altceva decât să mă comutați în slava Tatălui care este în ceruri. Îl vedem pe acest tinerel care spune cu atâta îndrăjire, tu să asculți, pentru că mai mulți de 40 dintre ei îl pândesc și s-au legat cu blestem ca să nu mănânce și să nu bea, până nu îl vor extermina pe acest om. Și acest om vine cu acest mesaj prin care desconspiră un adevăr fundamental. Haideți fiecare dintre noi să fim salvatori în lumea aceasta și dacă Hristos a salvat o lume, fiind melul de jertfă în lumea aceasta, și tu și cu mine va trebui să fii un mel de jertfă. Lumea nu va câștiga prin oameni care vor agresa, lumea vor câștiga prin acei oameni care vor fi mei de jertfă, ca să arate că adevărul este adevăr. Fie viața, fie moartea, fie lucruri de acum, fie lucruri viitoare. Nu pot, spune Pavel, să ne dezpartă de dragostea lui Hristos. Invitația mea este solemnă și cred că invitația corului. Fii pregătit. Bucurați-vă. Vremurile sunt cum sunt, dar Dumnezeu este de partea noastră. De aceea să facem o lucrare frumoasă pentru Domnul și Dumnezeu nostru.